Hei, salutare lumea și bine v-am găsit la al doilea tutorial de pe acest canal. În acest tutorial vă voi arăta cum să vă băgați hack în Minecraft, mai exact cum să vă băgați hack-ul Huzuni. Tot ce trebuie să faceți este să intrați pe linkul din descriere, să dați download de pe site-ul Mediafire, îi dați OK, merge după orice browser, OK, da, eu îl mai am o dată, dați click pe el, îl dezarhivați, eu o să-l pun pe desktop, OK, dau finish, așa, îi dau finish, după aceea puteți să închideți browserul, intrați în start, intrați la 100, app data la 100 și intrați în roaming. Intrați în .minecraft aici și după aceea în versions. Ok. Acum, când ați ajuns aici, intrați de unde ați băgat voi Huzuniul. Eu o să-i dau, îi dați aici copy sau cut, ce vreți voi, o să-i dau cut, ok, mergeți aici în versions, îi dați paste și gata. Vă zic de acum, mie nu o să-mi apară, stați puțin că o să vă explic imediat. Intrați în Minecraft, mie nu o să-mi meargă hack-ul, dar fiindcă am băgat, am ceva băgat la Minecraft ca să mai îmi poată funcționa hack-urile, că în fine, n-am vrut eu să mai am hack-uri, dați aici la versions și după aceea căutați aici release Huzuni. Uitați, l-am și eu, release Huzuni, și dați play. Ok, așteptați. Se pare că mi-a mers chestia cu hack-urile, dar nu are nimica. Bă, am filmez, e bine că filmez. Ok, hai frate, deschide mai repede Minecraft-ul. Ok, gata. Așteptați puțin până vi se deschide. O să vă arate puțin mai ciudat, dar nu, uitați, o să vă arate așa. Dați la multiplayer și intrați pe un server, eu o să intru pe play. Ok, vă băgați parola. Așa. Și acum intrați pe un minigame, să zicem că eu... De fapt nu, uitați. Stați aici și pe tastatură aveți shift-ul ăla din partea stângă și mai aveți un shift în partea dreaptă lângă enter. Apăsați pe el și o să vă arate așa. Și aici este... De aici vă faceți voi, știți, uitați cum să fie aici culoarea. Eu o să las așa. Și aici este hub-ul. Cred că voi când o să-l luați o să vă arate ceva în genul ăsta. Vouă așa o să vă arate și bifați toate astea aici. Apăsați pe toate. Ok. Și acum este foarte ușor. Apăsați iar pe space. De aici este hack-ul auto tool. Când, de exemplu, voi aveți și târnăcop și topor și vrei și ai târnăcopul în mână și vrei să spargi lemnul, se pune singur toporul și când vrei ai toporul în mână și vrei să spargi cabelul, se pune pickaxe-ul. Ok, ați înțeles voi. Aici este anti-cannon-back-ul, aici kilaura, aici este X-ray-ul, vă alegeți voi, dați click pe ce vreți să detecteze. Ok, aici, ce să vă mai zic eu că mai aveți? Sunt o groază de breaking, sunt o groază de funcții la acest hack, o să vi le descoperiți voi. Aici este respawn, când mori te respawnează singur fără să mai apeși tu acolo pe respawn. Ok, bă, ați văzut, hack-ul merge foarte bine. Eu am fost Robert, ne vedem data viitoare. Nu uitați și voi să dați acolo un like, un subscribe, un share, bla bla bla. Vă salut, ceau!